Ce știe de fotbal Club Universitatea Craiova până să fii contactat de către reprezentanții clubului? Știam că e o echipă nu de mult promovată în Liga 1. Investesc foarte mult, au așteptări foarte mari de la echipă și își doresc obiective mari pentru nu doar acest sezon, dar și următoarele. Cum ți se par condițiile pe care le-ai găsit aici la cantonament, pe tărâmul Leilor, față de ceea ce ai lăsat în Italia? Sincer să fiu, am fost surprins plăcut. Este o bază foarte bine organizată, frumoasă, nouă. Bază de genul vezi doar la echipe mari din Europa. Se vede că patronul își iubește echipa și are ambiții mari. Vreau să încercăm ca suporterii Fotbal Club Universitatea Craiova să te cunoască puțin, pentru că doar din mediul online s-au putut vede filmulețe cu tine din activitatea ta sportivă. Care e prima ta amintire legată de sport pe care o ai și ce vârstă aveai pe atunci? Când am început să joc pentru prima dată fotbal, a fost când aveam 8-9 ani maxim, am fost la primul meu antrenament. Țin minte că mama și tata mi-au fost alături, stăteau pe margine și făceau griji dacă o să-mi placă sau nu o să-mi placă regele sportului, fiindcă tata a făcut fotbal și își făcea griji, dar până la urmă mi-a plăcut și am zis că mi-am pus ambiții mari și obiective în viață pentru fotbal. Bănuiesc că ai o partidă de fotbal care ți-a marcat cumva memoria, care o ții minte toată viața. Care ar fi aceea? Cred că o să fie meciul în finala la Under 17 în România, pe când evoluam aici. Am jucat contra Banatului și am câștigat în final 1-0, marcat golul de mine. A fost atunci un sezon foarte plăcut, am avut un grup extraordinar și staff-ul și mi-a rămas în amintire. Bănuiesc că de-a lungul carierei, nefiind foarte bătrân, ca să zic așa, pentru ceea ce faci tu, ai și un fotbalist preferat. Da, îmi place cum joacă Haaland și Lewandowski. Încerc să mă inspir la ei doi. Bine, Lewandowski e puțin mai bătrân, dar mai experimentat. Haaland e mai tânăr, dar are o forță și o calitate extraordinară. De când ai venit, nu e foarte mult timp, sunt câteva zile, dar o idee ți-ai făcut. Care ar fi diferențele între echipele pe care, pe unde ai evoluat și Fotbal Club Universitatea Craiova? Nu pot să spun că sunt mari diferențe. La nivel infrastructură sunt la același nivel, pot spun. Puțin, dar Craiova e puțin mai dezvoltată, dar depinde. Depinde de antrenori, acolo e o altă tactică de joc, aici e o altă tactică de joc, depinde de antrenor, dar obiectivele sunt puțin altfel. Aici sunt obiectivele mai mari. Am înțeles. În momentul în care ai semnat cu Fotbal Club Universitatea, bănuiesc că ți-ai trasat un obiectiv. Cam care ar fi acela? Primul obiectiv a fost să ajut cât mai mult echipa, să avem un sezon frumos, să îndeplinim obiectivele clubului, de a ajunge în play-off. Și obiectivele individuale ar fi să marchez câte mai multe goluri și să dau pase decisive colegilor care ar putea să marcheze și să ne aducă victorii.